Salutare, este bine la noi episod de Fotbal Social Star. Am făcut un jucător stelist, pentru că eu țin cu steaua. Și am făcut un jucător ridicol. Asta este stelist, după cum vedeți. Uite pe ăsta care este chel, cu barba mov și cu sprâncenele roz. Pe ăsta nu l-am făcut. Pe ăsta părul gri, barba galbenă, e cam ciudat. Și uitați-l pe ăsta, asta e foarte frumos. Părul mov, barba roz, sprâncenele un fel de albastru. Și cam atât. Și hai să luăm pe ăsta. Stați unde am dat. Da, pe ăsta am luat. Bun. Jucam cu domnul roz. Și am trecut de asta, în sfârșit. Sunt la level 4. Hai să vedeți și voi cum e aici, este foarte complicat, dar nu e mai greu decât acolo. Bum. Bum. S-a împiedicat domnul roz. Nu! Bun, domnul roz, bun. Domnul roz. E foarte amuzant jocul. Și am descărcat un joc nou. O să mai filmez mai după aia. Hai mă, nene. Domnul... Vai. Sunt praf aici. Vai. Mai bine că nu și-a rupt capul. Aoleu, acum vine câte două. Domnul roz rezistă. Nu mai poate. N-aveam cum să trec. Gata, s-a dus timpul. Și noi să dăm moda asta, nu? Asta a blocat puțin jocul, dar acum e bine. Și aș vrea să luăm nu să vă arăt în soarea mea. De stelist. Și apoi poate pe viitor să fac toate echipele din Liga 1, adică nu toate. În mare parte, Steaua, Viitorul, Dinamo. Sau Dinamo nu. Dinamo e o fraieră. Da, hai să vedem. Așa să văd frezalul ăsta. Nu stelistul. Parcă că nu pot să-l fac ca Gabi Enache. Dar parcă aș putea să-l fac. Nu zic că nu, dar că ne trebuie o barbă care să fie unită cu... Da, uitați freza lui. Deci uitați cum arată. E mau cum arată asta. Stelistul. Și să începem. Aici o să punem Viitorul. Lăsăm așa. Hai să facem pe Romario Benzar. Cred că am așa ceva. Da, așa. Bun. Freză. Freză. Are cam așa ceva. Da, așa are Romario Benzar. Și culoarea un fel de cam da, așa. Aici barba nu are. Sprâncene le facem negre. Da, bun. Aici ochii. Asta nu ne interesează. Acum la tricou. Culoarea. Deci trebuie să pun un alb. Așa, bun. Sau nu. Hai să schimbăm bluza. Nu că îmi place bluza asta. O punem pe asta. Sau să cumpăr pe asta. Chiar nu știu. Ce bluză frumoasă. Uite, punem pe asta. Și un albastru. Da, gata, am făcut pe Romario Benzar. Și pe ăsta. Asta hai să zicem că de la CFR. Și facem pe Camora. Da, așa ceva. Frezat, tot așa. Aici. El are o freză cam așa ceva. Adică nu chiar așa. Uite, cam așa. Nu, așa are, bun. Aici nu mai trebuie să fac nimic. Și ce trebuie să mă pe la tricou. Și ăsta o să arăt tot așa. Și ne trebuie un maro. Hai maro, hai cu maro.
Stai, s-a blocat. Mușa a revenit și unde nu găsesc marou. Uite-l, bun. Pantaloni nu pot să-i fac. Dar oare pot să-i fac? Nu pot să-i fac. Nu știu. Aici ne trebuie un alb. Da, așa, bun. Perfect. Și nu mai trebuie aici. Asta să fie maro. Uite. Stai, că nu pot să pun ăsta. Da, acum să... Atât. Acum ăsta. Asta o să-l fac de la Craiova. Și o să fac pe Ivan. Craiova are cam... Hai, punem așa ceva la Craiova. Albastru. Stai să se... Nu, tot așa. Bă, eu vreau asta. Hei. Bun. Craiova. Albastru ăsta. Asta că e în dungi. Adică hai să facem în dungi. Dar nu vreau cu galben. Nu merge. Păi și cam atât. Hai să facem din nou. Poate reușim să trecem de chestia aia. Dar nu cred că o să trec. Poate să trec în episodul de mâine. Cam așa ceva. Sper că o să trec. Hai să vedem ce putem. Bum. Bum. Bum, bum. Hai că a luat-o prima. Bum. Bun. Bun. Nu, bă, nu mai e bun. Bă, mamă, ce s-a luat la cap. Bum. Op. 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 Mamă, nu mă descurc mai deloc aici. Vai. Sunt chiar praf. Aoleu. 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 Da. Sunt praf aici. Aoleu. Săracul jucător. Bun. Păi ăsta a fost episodul. Eu spun la vedere. Pa, pa.